Pasărea nefericită. Într-o seară, două fecioare s-au dus cu ulcioarele la un izvor. Prin apropiere, o pasăre colibri începuse un tril atât de frumos încât inimile celor două fete se umplură de plăcere. Una din fete, cea mai mică și desigur mai neștiutoare, spuse: îmi place atât de mult încât vreau să-i fiu nevastă. Pasărea i-a auzit vorbele, dar își lua sporul nevăzută. A doua zi, în zori, plecă să caute pasărea minunată. A găsit-o și, fără să șovăie, fata repetă cuvintele din ajun. Bine, spuse pasărea colibri, vino să-mi vezi casa. Cuibul era atât de mic încât fetei nu încăpea înăuntru niciun picior măcar. Văzând una ca asta, fecioare îi pierise și graiul și plecă supărată. Seara nefericită a pasărei cântă din nou, parcă și mai frumos ca altădată, doar s-o înmuia inima iubitei. Degeaba o așteptă pasărea colibri pe fată la fântână. Aceasta auzi pasărea cântând și zise: să mă mărit cu el? Nu vezi ce leneș este? Toată ziua cântă, dar colibă nu știe să-și facă. Și cică mă mai vrea și de nevastă? Se spune că de atunci pasărea colibri își cântă nefericirea.